Din nou episod de Shadow of Fight. Mă scuzați că încep direct dintr-o luptă mai jucat și mă gândesc despre filmez. Și hai totuși să continuăm lupta asta. Deci vedeți că adversarul meu are primele arme. Deci eu sunt... Uitați, eu sunt ăsta care testez pe țel. Care sare acum. Care a sărit mai devreme, eu las eu. Oh my god, ăsta mă bate! Unde sunt că l-a să mă bată? Da, oricum îi bat. De la cineva să dea nimeni. Nimeni e curăm. Yeah, l-am bătut, o las eu. Da, ăla care stătea în picioare. Uitați. Oh my god, încetează să dai, bă, ăsta mă omoară. Oh god. Știți că dacă mă omoară și îmi bate și el încă runda asta, mă mai pune încă o rundă în plus a treia acasă. Văd cine câștigă. Deci, uitați asta. Că de obicei dacă nu câștigă, gata. Ok, uitați cum ne tragem. Oh my god, cum de asta noi. Mă scuzați, așteptați puțin. Ok, am revenit. Ok, gata. Hai să-l mai dăm. Haide, bă. Hai. Softic ăsta. Softic. Softic ăsta, uitați-l. Softic că te bat. Softic ăsta că te bat. Câțiva uite și-l bat două sau nu. Și-l bat. Încă două, cred. Hai, cine trebuie să la câteodată am pe lângă el. Ultima lovitură. Yes, am câștigat, my god, am câștigat. Holy fuck, am câștigat. Holy fuck, am păiat. Mi-e strâng, de fapt la asta, hai să ne luăm noi amurul, noi șmecherii. Uitați ce bun mi-e făcut. Hai să ne mișcăm aici, o să vedem. Hai să vedem pe asta. Ăsta are armură identică. Asta cale. După luptă, stați puțin, hai să-l lăsăm să ne omoare. Eu l-am simțit, de fapt, lăsați, hai să... De fapt, am fost bine. Nu e enervează reclama asta. Uita degeaba. Deci vreau să fac ce faci mecherul. Hai de-i fac, nu mai am. Nu aici, o să fac ceva șmecher. Tologiu. Deci ceva șmecher. Uite-ți cum s-a făcut Jojo. Holy fucking god. Deci ce... Nu vreau să rup sacul ăla. Și cam atât cu acest episod v-am făcut un șmecher. Sper că v-am ocupat. Pa! Pa! Pa!